S-a oprit, mă, mâncați, și uite unde s-a oprit ăsta. Vezi că sunt urile astea pe stradă să nu facă mai... N-are mă nimic, noi să fim sănătoși. Dacă mă întrebați pe mine, Bă, chiar arată bine rău de tot. cu asemenea cauciucuri periculoase. Nu? Aștept să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să filmez camping. Ne vedem la un nou ATV vlog. De data asta am reușit și noi să ne mai strângem câțiva, 5 ATV-uri. Mergem spre Doba, apoi spre Strejești. Nu cred că v-am filmat deloc până acum pădurea de la Strejești, așa că e o avantpremieră. Acum plecăm din Dorat spre Ionuț și ce să zic, ne vedem din pădure. La popat! Gata, l-am racolat și pe Ionuț. L-am găsit la Doba aici la intrare. Suntem forță să mergem în pădure la Strejești. Mamă, abia aștept să văd cum e pădurea, ci că e un traseu interesant, adică sunt mai multe urcări, coborâri, mai abrupte, mai mici, depinde. Și că e o pădure interesantă și e traseu mare, de vreo 2 ore jumate, 3. Dacă mergi continuu, cică, acum rămâne de văzut. Ne vedem în pădure. Apropiem vertiginos de intrarea în pădure și îmi place foarte mult pe aici, mă simt ca la munte. Nu știu, sunt străduțele astea pe aici interesante. Mă, nu știu bă, nu știu cum, deci am viziera trasă și mi intră praf în ochi. Bă, nu înțeleg care e faza. Vă rog frumos, Doamne, să-mi spuneți mie cineva. Băi, nene, băi. Băi, nene, băi. Cum era? Mergea după aia, buu, și să-l iau eu ultimul. Ar fi fost? Ar fi fost? Soarele pe cer, eu sunt doar în tricou și în pantaloni scurți. Mi-am luat o pereche de pantaloni lungi la mine, dar bluză nu. Creier. Și arată minim 18. Ai. Văd că nu se face chiar așa mult praf. Deci e un lucru bun. Bine, praful când se face, că la 5 ATV-uri e imposibil să nu facă. Să nu se va... Aoleu, ce e aici, bă, băiatule? Pe ce parte să o iau prima dată? Aoleu. Mamă, ce-mi vine să-i dau acum cu cauciucurile astea, bă, băiatule! Ce să-l țin pe locului. La ce găuri au băieții ăștia aici pe pădure? Mă să... E ladă! Făcurăm o pauză, să mâncăm noi sandvișurile de la OMV. Ne mai scuturăm un pic de praf și ne continuăm deplasarea, că se pare că nu asta e pădurea aia extraordinară în care ne duce Ionuț, și ar fi o continuare de aici. Hai să o trăiești. Sunsetul ăsta, fai de cap. După ce vrei să mergem pe plajă să vedem la sunset. Așa. Ia, fără ochelari. Ochelari, fără. N-are rost. Faceți noi o ședință foto. Băi, frate, ce mișto să vede pe aici. Deci nu vine să cred. Am simțit. Și ala că dai mă să îndăscai. Deci aici coborâm și intrăm în pădure. Da, uitați și voi cât de mișto se vede. Deja e răcoare. Mă, ce o să fac eu, mă, când se fac 24 de grade? Bine, și 24 tot e bine, uite pe ăla ce se dă. Bă, băiatul, stai-mi cu minte. Se învârc copiii, se învârc copiii. Ia stai ca prins ăla, ia uite-l, ia uite-l. Ia uite-l. Ia uite-l. Lasă-i pe el, Georgele. S-a lăsat Georgel pe el.
Uite-l și pe ăsta, bă, să răstoarnă cu el. Bă, băiatule, bă. Deci pe aici deja e frig. Nu am făcut nicio combinație să mor eu. Ce s-a întâmplat? Hai că vin! Ia-o înainte! Deci când eram acolo jos chiar se făcuse frig rău, acum parcă e mai ok. Da, nu știu ce fac. Mamă, deci dacă mă apucă 10-11 seara, e bubuială. E bubuială. Bă, dar ce-a fost în capul meu, mă, să-mi iau doar pantaloni lungi? Eu care oricum la picioare nu sufăr să fie mie frig sau ceva, adică cel mai bun era o bluză, dar mă rog, nu mai zic nimic. No, deci merge brici pe aici, în pădure. Da, e nasol cu praful, mă. Mamă, deci mi-a intrat praf în ochi. Și mi-a intrat în gurile alea de ventilație a căștii. Bă, am schimbat cauciucurile, bă, am uitat să vă spun. Hai de capul meu, am uitat că am schimbat cauciucurile. Uite, o să vă pun un video chiar acum când am fost la vulcanizare și le-am schimbat. Deci astea sunt alea noi. Și astea sunt alea vechi. Bine, vechi. V-a plăcut? V-a plăcut, mă, cum arată? Le-am luat de pe EMAG. Pua, ce praf mi-a intrat în ochi. Deci le-am luat de pe EMAG. E armă sară, nu e cal. Uitați cauciucurile. Filmez cauciucurile. Haide-i! Ha? Da, da, și low, da. Bag-o bine în viteză. Mai bag-o mai bine. Bă, da, e belea cu cauciucuri noi, bă, frate. Aoleu! Doamne, ceva deosebit. Oh, da. Oh, da, wow. Mamă, cu spatele ăsta periculos. Urcă oile la munte, urcă oile la munte, măi. Mamă, ce-mi place. Mamă, cum e cu cauciucuri noi, vai de capul meu. Bă, mai urcăm așa în continuu, mă. Că sunt pe hai și pe spate. Și îmi pare rău de el, vrei să vă mint? Mamă, ce-mi vine să-i dau acum cu cauciucurile astea, bă, băiatule. Bă, parcă cere să-i dai în gură, bă, n-am pomenit așa ceva. Mamă, dar urcăm în pădurea asta și că urcăm pe munte. Vărățu!
Laurențiu săracul prinsă ultimul. Ai. Mamă, 50 lei, mă. Nebunule. Mamă, ce vine să-l arede. Nu vine să cred. Deci vine să-i depășesc pe toți așa, să mă duc direct. Pe Transfăgărășan să ajung. Bă, dar ce drum nesimțit. Ia, care-i semnalizajul? A luat groapa aia, o iau și eu? O iau și eu, că e pe tot drumul. Am zis cu fantastic, am văzut-o pe aia înainte și că nu o mai iau. Păi da. Iar nu oprește, mă, Reed. Bă, e Reed. De ce ne tot oprești? Ăla merge fără cască, bă, ăla e șmecher, bă. Bine, adevărul că dacă el stă tu primul, na. Noi luăm în tot praful în mufeu. Nu vă arăt Samsetul, că sunt în pădure și nu pot. Arătam Samsetul. Samsetul. 15 lei, mă. Yeah, 50 lei. Mă. Cât praf, vărul meu. Cât praf. Da, și oi dau, nu-l las deloc. O găsim pe Elodia în pădure pe aici. O găsim? Adevărul că la cum brumă cauciucurile astea. Ai. Mamă. Frate, deci... Bă, frate, deci e Ionuț ăsta. Băi, Google Waze. E GPS, Google, Hertz, de iPhone, Waze, ce vreți voi. Bă, cum mă să reții așa traseu? M-am pierdeam de 10 ori, ești nebun. Și eu care chiar sunt orientat în spațiu și îmi dau seama și rețin. E nebunie, deci nu ai... Ce, după ce s-a orientat ăsta? După creci? După ce s-a orientat ăsta? Că nu înțeleg. 50 lei, mă. L-am în fața mea pe fratele lui 50 lei. 5 lei. Ce faci, băi, 5 lei? Ce faci, băi? Ce făcut și, mă, 5 lei? Ha? Partea scara, ia. Mă, lasă că n-are nimic. A trecut al dracu, prost, nu vreau. Lasă-mă că nu e rău. Lasă că merge. Trecu și lui un pic de lemn așa, ca pe braț. Un pic de lemn. Haș. Cațești gogoșica. Hai, Laure, bag-te față. Cațești gogoșica ta. Deci în vlogul ăsta, în comentarii, deci neapărat trebuie să-mi spuneți dacă vreți să filmez săptămâna viitoare, nu că merg la camping. Deci trebuie neapărat să-mi spuneți dacă vreți să filmez la camping. O să mergem două cupluri și doi prieteni foarte buni, momentan cel puțin, dar în principiu cam ăștia suntem, nu s-ar fi anunțat și altcineva. Deci trebuie neapărat să spuneți în comentarii ca să știu să mă pregătesc de unde alta, că dacă nu vreți, nu vă filmez. Hai, mă duc și să mă relaxez dacă nu vă convine. Aștept să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să filmez camping. Mi-am luat curt, am luat de toate, sunt nebun pe camping, vreau să mă duc forță.
Uite, vreau să mă duc un trechiu pe aici, pe toate crecile astea pe aici. Să-mi intre pe-n gât. Auzi cum fac. Truc, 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 truc. Hop, așa, pe mijloc. După să apuc ăsta de noi. Și nu vreau să mă apuc eu după de el. Ce frumos să văd ăștia în față, li se văd stupurile așa. Eu ca prost în spate, ca să filmez. Eu filmez, eu iau tot praful în gură. Păi da. Mă, deci acum George, mamă, ce-am dat, mă, vere. Oh my god. Ia uite și tu unde s-a oprit, mă, mâncați, și uite unde s-a oprit ăsta. Ai, ai, ai. Ce uite și tu, nenorocitul. Băi, bulangiule. Băi, nu ți-e mai rușine. Fii-mi iar scârbă să-mi fie. Ia, mai am vreunul? Nu se mai vede nimic. Burduful e bun. Pe la roată pe aici ceva. Hai că e ok. Bă, tu știi cât ăla intrat? Deci mi intră de aici. Mi intră de aici. Și s-a oprit în protecția aia de la arc, de am cumpărat-o. Până lângă burduf s-a oprit. La mic sau la mare? Hai, dă-i. Nu mai mergea ca fumul cu pula mea. Dai, dai, dai. Dai că e ok. Mamă. M-am cam speriat un pic, vreți să vă mint? M-am cam speriat că era mare, frate. Era mare rău de tot. Ce călduri m-au luat. Frate, mare atenție la crecele astea, că, hai, dacă îți mergea burduful, ce făceam? Mă băgam în buzunar și plecam acasă, pe jos. Băi, deci neapărat nu uitați în comentarii să-mi spuneți dacă vreți vlog din camping. Că dacă nu spuneți, o fac. Să mor eu dacă o fac, nu o fac. Oh, 5 lei. Tu ești, mă, 5 lei? $50 lei, mă. Mă, 50 lei, mă. Sau 5 lei pe ăsta din fața mea. 5 lei, vă spun eu că e mai bine 5 lei. Băi, frate, eu am zis că e să filmez și un vlog frumos azi. Și v-am făcut night vlog. Ești nebun? Uitați-vă și voi ce e pe aici, că nu se mai vede nimic. Fai, ai, ce praf e pe aici. Bă, GoPro ăsta mai vede. Ia, așa. Deci încerc și varianta asta să rămân mai în spate. Să se mai ducă praful ăsta nenorocit și nesimțit și arogant în fața mea, ca să pot să văd și eu, să merg, să nu mai că... Deci dacă mă spăl acum pe ochi, să face nemol pe fața așa, dacă praf am. Wow! Wow! Nu știu dacă pe cameră se mai vede așa frumos cum se vede și în realitate, dar... Deci chiar e un peisaj foarte frumos. Deosebit. Mă iubesc sau mai uitat, cine-i vinovat? Am o dragoste de dat, nu de închiriat. Hai că rămăsese fără baterie și nu mi-am dat seama că era prea mare zgomotul. Am ieșit din pădure, am terminat traseul. Mă rog, doar pe ăla pe care am fost, că așa pădurea e imensă. Mergem spre oraș, mai stăm puțin pe acolo. Vreau să-mi suflu casca neapărat la o spălătorie, că avem chestia de aia de suflat cu compresor. Și
Mai stăm puțin până în oraș și mai dăm o tură, țaca-paca. Oricum suntem plini de praf, dar nu contează. A fost foarte frumos, mi-a plăcut. Nu mai ieșisem de mult. Și parcă a intrat așa ca pumnul în ochi ieșirea asta. În cazul în care asta va fi finalul final și nu mai filmez nimic pe oraș, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, vă aștept să-mi dați un comentariu, un prim plan în legătură cu campingul, dacă vreți să filmez. Dacă nu, vă aștept cu un like, un subscribe și ne vedem pe data viitoare. V-am pupat!